Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Zombie Road Trip. Am decis să fac episoade cu ambele Zombie Road Trip-uri, și cu versiunea asta, dar și cu cealaltă versiune. Ok, azi o să facem cu versiunea asta. Am decis să folosesc mașina asta acum, ca să nu folosesc mereu aceeași mașină și, să începem. Ok, s-ar putea să meargă acum, pentru că mi-am luat un antivirus în telefon, ca să mă elimine din virus, că aveam nu mulți, vreo 5 virus, cam așa aveam în telefon și acum s-ar putea să se miște mai bine. S-ar putea, nu zic, nu promit nimic, dar s-ar putea să se miște mai bine. Ok, nu știu de unde am luat acei virus, dar nu-i problemă. Oricum am și garanție la telefon, chiar nu-i problemă. Ok. Să vedem dacă ne descurcăm și cu mașinuța asta. E cam ciudată totuși, că e cam plată așa. Plată, cam lunguiață. Cam așa s-ar traduce. Cam lunguiață, dar văd, uitați, vedeți, ori dormim, mi se pare, ori chiar merge mai bine acest joc. Ori că ne descurcăm noi mai bine cu această mașină. Da, tot, cam îmi place mult mașina aia, na. Dar e destul de șmecheră și asta și văd că s-a umplut bara de nitro destul de repede. Chiar dacă noi am distrus deja prima mașină. Dar mașina asta e clonă. Adică dacă ai distrus-o, de unde are alta? Că ăsta de-abia face și rost de câteva mașini. Că urmărit de zombie. Și de unde are el atâtea? E bogat, bogatan. Boier. Ok, la școală. Am o întrebare care mulți mi-au pus-o și mie la școală și na. Care e profesorul vostru preferat? Sau care este materia voastră preferată? Știu că majoritatea o să ziceți pauza sau niciuna. Așa au zis mai toți de la mine în clasă. La mine, materia preferată, nu știu, cred că sportul și istoria. Puțin matematica și cam atât. În rest, da. Sper că nu mă aude niciun profesor acum sau să nu se uite niciun profesor pe acest videoclip. Da, na. Ăsta e adevărul. Să treacă peste. Ok, văd că merge destul de bine. Chiar dacă va mai sta, dar nu, merge bine totuși. Și poate, acum că se mișcă mai bine, poate o să reușim să trecem de zona aia cu lavă pe jos sau ceva genul. Da. S-ar putea, nu promit nimic, s-ar putea să postez, cred că eu acum filmez mereu, nu mereu, mai mereu filmez noaptea sau seara, cum vreți voi. Pe la 7 încep să filmez și termin cam pe la 9. În fine, și s-ar putea să postez ori un videoclip dimineața, ori unul seara. Adică ori. O să postez un videoclip seara, unul dimineața, pe scurt. Sau unul dimineața, unul seara. S-ar putea. Nu promit nimic. Mi-a sugerat un prieten să fac asta, dar dacă am timp, că dimineața sunt destul de ocupat. Na, îmi fac temele și... na. Ok. Până acum destul de bine. Ori doar mie mi se pare, dar... Mi se pare. Chiar e. Merge bine. Ok, și decapităm. Și tot ăsta mi se pare mai bun, Zombie Road Trip. Ăsta e mai șmecher, dar cum vi se pare și vouă? Dați cash, dinero și mălai. Primul cash, după aia dinero și mălai. Hai să vedeți ce noroc am eu azi, că azi am avut noroc, mult, foarte mult noroc. Și 500, vedeți ce norocos sunt? Păi, gata, încă 500. Vreți să vedeți că o să fie 10? Nu, 510, 50. Ei, începe cu 5 totuși. În fine. Nu știu ce mă apar reclame. E ciudat. Și haideți să mai încercăm. Da. Ok.
Destul de bine. Trebuie să mă obișnuiești cu mașina asta. Că nu e chiar așa rea. Are un țep fix acolo în față. Și le dă cu zombie fix la zombie cu țepul ăla fix în picioare. Sau în picioarele, nu? Uitați. Ori în picioare, ori prin stomac. Prin cavitatea toracică. Cum înveți la biologie. Așa. Am ajuns și la orașul ăsta, orășelul ăsta. Și o serie, un HIGH saga, ăla vă anunț de acum pentru că o să postez un videoclip sau chiar două pe zi. Deci aia va fi cea mai folosită serie pentru că în joc șmecher, mie chiar îmi place. Și am reușit să iau și cioara, de acum încolo îi zicem cioară, nu mai știm pasăre. Că a fost o cioară transformată în zombie. Cumva. Ok. Și presupun că știți că a apărut și GTA 5. Acum vreo cât 4-5 zile, 6 sau o săptămână, depinde. Mi le-am luat și eu pe calculator. Da, nu merge. Nu prea merge bine. De fapt merge, dar merge, cred că cu maxim 10 frame-uri. În fine, oricum, de pe calculator v-am zis, nu pot să filmez pentru că am un calculator mi se mișcă greu până și Minecraft. Și eu am pretenții să mi se miște bine GTA 5. În fine, este foarte șmecher GTA 5. Ok, văd că mă descurc destul de bine, uitați. Am talent. Talent de talent. ...88 văd. Am văzut că vă place destul de mult și avioanele. Și nu o să filmez mereu cu Cezar, cu Răzvan. Ați văzut că v-am zis la primul videoclip că cu el colaborez în mare parte. Dar dacă intrați pe canalul lui puteți vedea că n-am mai postat de 4 săptămâni. Deci e ceva. N-am postat de 4 săptămâni pentru că n-are deloc timp și n-am timp. Da, nu contează. În fine. Ok, și cel mai mult până acum am filmat cu Cezar, de fapt doar cu Cezar am filmat, dar o să filmez și cu alții. Jocuri de-astea simple, avioanele și jocuri de-astea, în general. Na. 500 de metri până la următorul oraș, până acum am făcut 12.100, 200 și ceva de metri. Ok, și am ajuns unde este foarte greu. Gata, și trebuie să ne concentrăm. Este foarte important. Pac. Uitați ciorica, care nu mai e neagră. S-a decolorat negrul ăla. Da. Ok, 7500. Să nu mai mă prindă că nebunesc. Gata, nu o să mai prinde. Sigur nu o să mai prinde că o să se întâmple asta. Pac, papa, zombie, zombalăi. Hai că mă descurc. Sunt pe val. În fine, eu de-abia aștept să merg la mare. Și m-au prins. Ca de obicei, aia. Dar totuși am ajuns destul de departe acum. Și vreți să mai vedeți toată norocul meu incredibil. Uitați, 10, am zis 10, n-am fost. Vi s-a părut. Ok, acum iar 100 sau 100, știam eu. V-am zis din primul 100. Și acum iar 10
Ce? Știam. Aproape 500. Da, să mă uit cât am filmat. 10 minute. Da. Ok, hai să mai încercăm o dată și o singură dată și încă o dată și atât. Ok. Să nu murdăresc mașina. Deci să nu murdăresc mașina. Că din câte am văzut la un prieten care are și el jocul, dacă nu murdărești mașina, când omori zombi îți dă mai mulți bani. Da. Da, am murdărit mașina. Dar n-am murdărit-o rău, totuși. Puțin respect. Puțin, nu mult. Puțin. Ok. Front flip și un... încă ceva. Scrie ceva acolo. Ok, s-a activat și nitro-ul. Așa, și vreau să vorbesc un pic despre acest canal. Sau, în fine, numele canalului. Nu prea cred că e o idee bună să denumesc canalul cu numele meu fix, numele meu așa. Nu știu, mi se pare destul de ciudat. Și cam aș vrea să schimb numele canalului, cam auzit că merge să-l schimb de pe calculator și na, pot să mi-l schimb. Dar am o mare problemă, nu prea știu ce nume să pun. Deci dacă aveți vreo idee cu ce aș putea eu să pun numele canalului, să mi-o lăsați în comentarii, ok? Chiar nu știu. Nu știu ce nume să pun. Să-mi lăsați și voi în comentarii cam ce nume ați vrea să pun. Că nu prea îmi place să țin numele ăsta la canal, să-l țin acum. Nu. Fuck. Gata, trebuie să jucăm bine. Nu. Da. Pasărea, trebuie să iau pasărea. Măcar pasărea. Ai, se bagă și zombiul ăla, că de ce nu s-ar băga? Gata, am luat-o. Așa. Păcat că nu poți trage în zombii ăia. Da. Măcar am dat un headshot. Ok, și mai vrei să vedeți atât talentul meu la noroc? Eu sunt foarte norocos. Ok. 25 știam. Doar nu vă aștepta să fie 250. Acum e 50. Da. Hai că am filmat cam destul. Da, rămân și fără baterie. Normal că doar nu putea să se încheie acest videoclip fără să îmi strice ceva. Dar tot îl postez. Pentru că e destul de șmecher. Iertați-mă pentru această parte la sfârșit.